Ale, ale, haideți, haideți! Venez jouer, veniți să vă jucați. Vous ne pourrez pas rester à la maison toute la journée. Nu veți putea sta acasă toată ziua. Mettez un pull, puneți-vă un pullover, parce qu'il ne fait pas si chaud, pentru că nu este așa cald, et venez prendre de l'air frais, și veniți să luați aer proaspăt. Elle a raison, are dreptate, nu vous attendons, vă așteptăm, mais pas toute la journée, dar nu toată ziua, car nous avons aussi d'autres chats à fouetter, deoarece mai avem și altceva de făcut. Allez, haideți, ne vous laissez pas attendre, nu vă lăsați așteptați.